În anul 1200, sigur, noi am împărțit Biblia pe capitole și versete. Eu atât de radical sunt că eu nu cred că a fost o idee bună. Pentru că noi am împărțit și probabil putem zice versetul ăla ce Dumnezeu a pus împreună, omul să nu despartă. Atât de radical sunt eu, dar nu-i păcat că am împărțit-o. Dar să mai ziceți mie acum că am luat noi Biblia asta curată, care e cuvântul lui Dumnezeu aur curat, și lângă ea am pus comentariile unor oameni muribunzi, să te uiți în generația tânără și să vezi că, Biblia care și așa că nu o citești și nu o studiezi, că vă văd, vă cunosc. Păi am și eu băiat de 20 de ani, de 18 ani, de 16 ani, am fată de 14 ani, am băiat de 8 ani, am băiat de 10 ani. Știți cine citește Biblia mult la mine în casă? Ăla de 8 ani și de 10 ani. Și fetița, că încă mai am autoritate mult asupra lor. Și aia o citesc, nu mă înțelegeți greșit.